Se apropie data de 25 noiembrie, practic aceea va fi ultima zi pentru a beneficia de amnistia fiscală a actualului guvern și avem astăzi invitat ca să ne explice cum poți de fapt să aplici și să beneficiezi de amnistia fiscală pe domnul consultant Cornel Grama, consultant fiscal. Salut! Salut, salut! Bună ziua! Ce faceți? Vă Face bine pregătiți acum de de amnistie amnistie, pentru fiscală? că m-au mai rămas câteva zile, adică suntem astăzi pe 1, 25 vine Au mai imediat, rămas adică trebuie câteva să ne zile și grăbim. guvernanții speră să încaseze sume enorme din amnistia asta fiscală, ceea ce nu cred că o să se întâmple. Cum a fost și cu bacșișul, da? Au sperat că o să încaseze foarte mult, dar n-au încasat. Dar, da, oricum, e speranța mare ultima și în campania electorală, da. Bun, pentru astăzi vorbim puțin despre amnistia asta fiscală. Se apropie termenul de 25 noiembrie, data limită la care se mai poate accesa această amnistie. Se poate depune cererea pentru anularea accesorilor, a dobânzilor, penalităților de orice fel, pentru datoriile pe care le avem la 31 august 2024. Acum să începem puțin un pic niște aspecte teoretice, să vedem ce condiții trebuie să îndeplinim ca să putem accesa această amnistie fiscală. Să începem aici. Ok. Bun. Așa, deci aspecte teoretice și de procedură, da? Legislația incident amnistie fiscale s-a dat prin ordonanța de urgență 107 pe 2024, apoi a urmat ordinul de aplicare a acestei ordonanțe și încă două ordonanțe de urgență care au modificat ordonanța inițială. În cele din urmă, ordonanța 116 a făcut și un protocol între ANAF și Poșta Română, prin care Poșta Română, prin factorii poștali, împuternicit să deplaseze la acei contribuabili care nu au spațiu privat virtual și să le transmită informările de la ANAF, inclusiv notificările, cererile de anulare, chiar să-și încaseze banii debitorilor. De-a lungul anilor au mai fost în ultimii 10 ani amnistii fiscale, patru mari și late generale, și alte șase, așa, punctuale pe anumite situații particulare. Da, deci amnistia asta nu e singulară, a apărut după alte 10, da? Dar asta le întrece pe toate, pentru că, spre deosebire de celelalte amnistii, când se anulau doar dobânzi și penalități, de această dată se anulează inclusiv o parte din debitul persoanelor fizice, în proporție de 25 sau 50% în funcție de datoriile pe care le au la ANAF, restante la 31 august 2024. Și toate se referă la restanțele la 31 august 2024. Justificare: necesitatea de a colecta rapid venituri la bugetul de stat, pentru că avem deficit mare. Vorba aia, necesitatea de a sprijini mediul de afaceri în contextul în care se înregistrează încetinirea creșterii economice a României. Mă rog, ei zic că noi avem creștere, dar acum când vor să implementeze astfel de măsuri, zic că avem o încetinire a creșterii. Și după aceea, politica de coeziune, PNRR, din dimineața până seara numai asta auzim din PNRR, de acolo trebuie să facem toate eurile, toate trăznăile, că dacă nu facem astea, nu primim banii din PNRR. Se aplică amnistia fiscală din 2024? Se aplică la toate categoriile de debitori. Care sunt astea? Persoane fizice sau juridice de drept public sau privat, asocieri și alte entități fără personalitate juridică, cum ar fi asociații, fundații, sindicate, patronate, deci toate ONG-urile, întreprinderi familiale, inclusiv societățile civile, profesionale de avocați, acele asociații constituite între avocați sau între notari, depinde. De asemenea, persoane fizice care desfășoară activități economice în mod independent, deci PFA-urile, da? Sau exercită profesii liberale, avocați, notari, experți contabili, consultanți, medici, da? Și așa mai departe. Aici precizăm că pot fi și cu CNP, deci pot să aibă datorii și pe CNP prin declarația unică, da? Acel impozit pe venit, CAS și CASS, dar pot să aibă și datorii pe CUI, da? Dacă au, de exemplu, sunt plătitori de TVA sau au salariați. Ei, atunci acele impozite și taxe sunt administrate pe CUI și alea sunt tratate separat
când vine vorba de amnistia asta fiscală. Deci ei pot să ceară O amnistie și pe scurtă, o cui. scurtă, da, o Da. scurtă precizare aici. Practic, în cazul celor pe cui nu se poate reduce și Exact, debitul cu exact, 25 sau exact, exact. 50%, pentru că sunt O practic să tratate zic și separat. asta. Așa e, așa e, da. Da, deci reducerea se face doar pentru datoriile administrate pe CNP, deci cele care vizează declarația unică, impozit, CAS, CASS, da? Ok. Altă categorie de debitori sunt și unitățile administrativ-teritoriale, cum sunt primăriile, unitățile administrativ-teritoriale, UAT-urile sau alte instituții publice. În cazul profesiilor liberale sau activități independente, PFA-uri, da? Odată sunt tratați ca operatori economici pentru impozite și taxe administrate pe CUI, da? Deci astea nu se reduc inclusiv din debit, da? Astea se anulează doar dobânzile, penalitățile, da? Așa? Și sunt tratați ca persoane fizice pe CNP pentru acele datorii prin declarația unică. Pentru aceasta beneficiază de anulări de dobânzi, penalități în proporție de 100% integral, și din principal 25 sau 50% în funcție de datoria pe care o au. Dacă au datorie sub 5.000 de lei, li se anulează 50% din principal, da? Deci ei plătesc doar jumătate. Dacă au datorii peste 5.000 de lei pe declarația unică, așa, atunci li se anulează 25% din principal, ei au obligația să plătească doar 75% și 25% li se reduce. În cazul acestora, da, așa cum am zis, ei sunt tratați distinct de către organul fiscal. Notificarea care urmează să fie depusă privind intenția de anulare a accesorilor trebuie depusă separat pentru datoriile administrate pe CNP sau administrate pe CUI. Da? Deci și organul fiscal tratează separat. Deci dacă am niște datorii pe CUI și eu accesez amnistia pe CNP, nicio problemă, pe CNP sunt ok, pot să mă obțin amnistia, da? Pentru că ele sunt tratate individual, deși e aceeași persoană fizică, da? Una e pe CUI, altul pe CNP. Alte categorii de debitori sunt debitorii declarați insolvabili potrivit legii sau persoane cărora li s-a atras răspunderea solidară, da? Indiferent de data emiterii deciziei de atragere a răspunderii sau rămânerii definitive a hotărâri judecătorești de atragere a răspunderii, da? Sau debitori aflați în procedura insolvenței, ori aflați în dizolvare, numai dacă administratorii speciali judiciari au obținut acordul creditorilor pentru accesarea acestor facilități fiscale. De asemenea, mai nou, chiar a apărut acum ieri, parcă, un ordin care modifică un pic procedura de amnistie, persoanele fizice care primesc acele decizii de impunere din oficiu aferente anilor 2019-2020, de cei care nu au depus declarația unică la vremea aceea, primesc de o decizie de impunere din oficiu și, bineînțeles, la asta se calculează accesorii, dobânzi, penalități. Da? Și ei au posibilitatea să acceseze această amnistie. Dacă depun cererea de anulare, atenție, în acest caz, ei pot să depășească 25 noiembrie 2024 acel termen. Ei depun cererea în termen de 90 de zile de la comunicarea deciziei de impunere din oficiu. De exemplu, dacă decizia de impunere din oficiu pe anul 2019, am înțeles că deja s-a primit. Dacă decizia de impunere din oficiu pentru 2020 se comunică în ianuarie 2025, e, nu e nicio problemă. Eu am obligația să plătesc cei în acea decizie de impunere debit, da? Deci nu și accesoriile, plătesc debitul și depun cererea de anulare în 90 de zile de la comunicarea acelei decizii. Dar nu e obligatoriu să aștept 90 de zile. Eu pot să depun și a doua zi după ce am plătit ce am acolo pe decizia respectivă. Și beneficiez de această amnistie fiscală. Da? Deci numai în cazul deciziilor de impunere din oficiu sau, cum o să vedem, în cazul deciziilor de impunere în cazul unui control fiscal. Și ei au această posibilitate de anularea dobânzilor și penalităților din acea decizie de impunere, dacă depun cererea de anulare în 90 de zile de la comunicarea acelei decizii. Deci poate să fie și anul viitor. Depinde când se finalizează controlul fiscal. Că dacă se finalizează în februarie 2025, ei atunci pot depune și pot să acceseze această amnistie. Da? Bun, și care sunt consecințele ale aplicării acestei amnistii fiscale? Da, așa cum am zis, se anulează odată accesoriile aferente tuturor obligațiilor de la 31 august 2024. Astea se anulează integral. În cazul persoanelor fizice, se mai anulează și un procent de 25, așa cum am zis, la 100 sau 50%, da, în funcție de datoria pe care au pe CNP, da, din obligațiile bugetare principale pe CNP, restant la 31 august 2024.
Nu fac obiectul amnistiei fiscale. Niște categorii de obligații care rezultă din ajutor de stat sau fonduri ce se cuvin în Uniunii Europene, obligații din procese penale sau prejudicii, dar la legea evaziunii fiscale, dacă am avut situații de acest gen. Bun. Și ne putem afla în mai multe situații cu datoriile noastre. Odată, în situația clasică, am debite la 31 august 2024, am și accesorii care au venit la aceste debite. Ca să acceseze anularea tuturor dobânzilor, penalităților de orice fel, penalități de întârziere, penalități de nedeclarare, toate se anulează, da? Dacă îndeplinesc patru condiții. Care sunt astea patru condiții? Să le reținem. Odată, trebuie să plătesc toate restanțele la 31 august 2024. Până când? Până la data de punere cererii de anulare, dar nu mai târziu de 25 noiembrie 2024. Da? Deci trebuie să plătesc. După aceea, trebuie să mai plătesc toate obligațiile care se nasc după 1 septembrie până la data de punere cererii de anulare. Inclusiv accesoriile care se generează dacă nu plătesc la termen. Adică a fost cadența din 25 septembrie, a fost cadența din 25 octombrie, urmează cadența din 25 noiembrie dacă o las pe ultima zi și depun cererea în 25 noiembrie. Dar dacă o depun acum, trebuie să am plătite scadența de 25 septembrie, 25 octombrie. Deci obligațiile curente care s-au născut după 1 septembrie. Bun, Și să asta spun că trebuie trebuie să fii să... cu impozitele și taxele la zi, pe scurt. Corect, exact. Deci să fiu cu impozitele la zi, da? Bun. Și să am depuse toate declarațiile fiscale potrivit vectorului fiscal. Atenție aici, declarații fiscale potrivit vectorului fiscal. Nu declarații informative, nu declarația 394, nu declarația 390, recapitulativă, aia pentru operațiuni intracomunitare. Nu SAFT-ul, declarația 406, da? Deci pot să, alea să nu fie depuse, că tot îndeplinesc condițiile. Dar cele care am în vectorul fiscal, care sunt astea? Declarația de impozit pe profit, de impozit pe venit, declarația pentru obligațiile salariale, de cont TVA-ul, da? Deci toate astea, accize, dacă sunt și cu accize în vectorul fiscal. Deci astea să le am depuse, atunci îndeplinesc această condiție, da? Bun. Dacă nu am o declarație depusă, pot să o depun acum, nicio problemă, cu întârziere, se ia în calcul și aia, da? Deci dacă am depus-o. Ok. Și în cele din urmă să depun cererea de anulare doar după ce îndeplinesc cele trei condiții anterioare, da? Deci, dar nu mai târziu de 25 noiembrie 2024, sub sancțiunea de cădere, adică dacă ies din termenul de 25 noiembrie, adio, nu mai pot accesa această amnistie fiscală, eventual numai viitoarea dacă o să mai fie. Ne vedem la an. Așa, ca și succesiune în timp, cam cum se trece asta, deci odată avem un principal și niște accesorii la 31 august 2024, da? Depunem notificarea pentru intenția de anulare a obligațiilor. Între 31 august și data de punere cererii de anulare se mai nasc un principal și niște accesorii care trebuie plătite, da? Ca să fiu la zi cu tot, da? Depun cererea de anulare. Am depuse toate declarațiile fiscale conform vectorului fiscal, așa cum am spus, și atunci cei în pătrățelul acela cu X cu roșu, alea mi se anulează toate. Deci tot ce am acolo, dobânzi, penalități de întârziere, penalități de nedeclarare, că știm că alea sunt destul de mari, se anulează. Da? Bun. Mă pot afla în situația 2. Când fac? Atunci, de exemplu, depun o declarație rectificativă acum în perioada aceasta, da? Care se referă la niște obligații la 31 august 2024. Deci rectific acum un impozit din martie 2024 sau din 2023, da? Ok. Și declarația rectificativă generează niște sume suplimentare la bugetul statului, da? Pentru care, dacă aș fi depus-o în condiții normale, mi-ar fi calculat o grămadă, o roabă de penalități, da? Dobânzi, penalități de întârziere sau de nedeclarare, depinde, da? De toate accesorile astea pot să beneficiez la anulare dacă, evident, depun declarația rectificativă, da? Plătesc ce debit am înscris în acea declarație rectificativă și îndeplinesc celelalte condiții, adică îs cu plățile la zi, de după 1 septembrie, da? Deci toată scadența din 25 septembrie, 25 octombrie, 25 noiembrie. Am depus toate declarațiile fiscale din vectorul fiscal, da? Deci tot am depus declarațiile. Și depună cererea de anulare până la 25
noiembrie și beneficiez și în acest caz de anularea tuturor penalităților și dobânzilor datorate acestei declarații rectificative. Ce succesiune în timp similar, avem un principal și niște accesorii, da, de la acea declarație rectificativă. După 31 august, până la data depunerii cererii, trebuie să plătesc tot ce se naște, da? Deci toate principalul și accesoriile, da? Dacă nu plătesc la termen. Depun toate declarațiile fiscale conform vectorului fiscal și beneficiez de anularea celor accesorii de la declarația rectificativă, da? Acel X roșu. Bun, pot să fiu în situația 3. Când efectiv la 31 august nu am niciun debit restant. Deci am numai accesorii, deci am numai dobânzi și penalități. Am venit cu ele din urmă și tot fișat pe plătitor. E, în acest caz e mai simplu, de data aceasta depun doar cerere de anulare. Organul fiscal ce face? Îmi emite o decizie prin care se anulează acele accesorii. Dacă cumva le-am plătit după 1 septembrie, acele accesorii, da? Deci am plătit dobânzi penalități după 1 septembrie, care se referă la acea dată de 31 august 2024, atunci organul fiscal mi le restituie. Da? Deci dacă le-am plătit cumva, nu sunt pierdute, mi se restituie. Dar tot așa prin depunerea cererii de anulare, evident până la 25 noiembrie 2024, cu condiția îndeplinirii celorlalte condiții. Adică între 1 septembrie, data depunerii cererii de anulare, să plătesc tot ce am la zi. Să depun toate declarațiile fiscale conform vectorului fiscal. Da? Și îndepun cererea de anulare și mi se anulează acele penalități de pe fișă, care sunt la 31 august 2024. Și succesiune în timp, de data aceasta vedeți că nu mai avem un principal, deci avem doar accesoriile. Între 31 august și data depunerii cererii de anulare se nasc niște principali și niște accesorii, trebuie să le achiziții pe astea. Să am depuse declarațiile la zi, depun cererea de anulare până în 25 noiembrie și mi se anulează acele accesorii rămase pe fișă, singure pe acolo. Bun, în situația 4, mă pot afla în cazul în care am un control fiscal în derulare la 6 septembrie, data intrării în vigoare a ordonanței de urgență. Da? Deci am un control fiscal în derulare, n-am primit încă decizia de impunere, dar când o să o primesc, sigur, acolo o să am niște suplimentare la bugetul statului și niște dobânzi, penalități, că vorba aia, poate și penalități de nedeclarare, dacă mă prinde că n-am declarat ceva, organul fiscal, că atât așteaptă. E, și în cazul ăsta pot să beneficiez de amnistie, da? Atunci nu mai sunt ținut de termenul de 25 noiembrie, pentru că decizia asta de impunere poate mi se comunică vorba aia în ianuarie sau februarie, depinde când termină controlul fiscal. Deși codul de procedură zice că 45 de zile, dar el se poate suspenda dacă se cer informații de la alte autorități, controle încrucișate, etc. Da? Bun, și atunci ce condiții aici trebuie să îndeplinesc? Aici sunt condiții mai puține ca și cele anterioare. Odată trebuie să plătesc tot ce am în decizia de impunere, da? Debit principal, da? Dar până la anumite termene. Termenele sunt prevăzute în codul de procedură fiscală. Și îmi zice așa, dacă primesc decizia de impunere în intervalul 1-15 din lună, eu am obligația să plătesc până în 5 a lunii următoare. Dacă primesc decizia de impunere în intervalul 16-31 din lună, am obligația să plătesc acele debite până în 20 a lunii următoare. Deci dacă primesc în 1 noiembrie, cum e acum, da? Eu am obligația să plătesc până în 5 decembrie debitele respective. Da? Deci plătesc debitele astea, ce sunt acolo, depun cererea de anulare când? În 90 de zile de la comunicarea deciziei de impunere, deci dacă am primesc decizia de impunere în februarie, o depun în 90 de zile, dar nu aștept 90 de zile, pot să depun mai repede, evident, dacă plătesc. Deci plătesc ce e acolo, debit, depun cererea și mi se anulează toate dobânzile, penalitățile de întârziere, de nedeclarare, toate sunt care sunt rezultate în urma acelui control fiscal. Așa că, ca succesiune în timp, avem decizia de impunere în urma controlului fiscal, avem un debit principal și accesoriile, da, de care vrem să scăpăm. Ce facem? Depunem cererea de anulare în 90 de zile de la comunicarea deciziei, dar înainte plătim ce avem în decizia de impunere, acel debit principal, și ni se anulează acele accesorii. Vedeți că de această dată nu e mai condiția aceea cu să am depuse, adică să am plătite toate obligațiile între 1 septembrie
data depunerii cererii de anulare și nici să am depuse toate declarațiile fiscale conform vectorului fiscal. Da? Pentru că, în acest caz, deci, comunicarea acestei decizii de impunere poate fi și la anul și atunci legiuitorul a renunțat și la acele condiții. Da? În cazul controlului fiscal. Bun, în situația 5 avem eșalonarea la plată. Aici e mai particular puțin. Deci dacă avem eșalonări la plată, pot beneficia de amnistie fiscală în paralel cu această eșalonare la plată. Adică ce înseamnă asta? Am eșalonare la plată cu un grafic de eșalonare pentru anumite debite. Ok. Dar pe lângă asta, zicem că am avut un control fiscal, că am depus o declarație rectificativă care se referă la altceva, nu la ce am în eșalonarea aia. E, pentru acea decizie de impunere din control fiscal sau pentru declarația aia rectificativă, evident de beneficiez de amnistie în condițiile în care le-am amintit anterior, chiar dacă am eșalonarea la plată care își urmează cursul separat. Da? Bun. Dar totodată cei care au eșalonări la plată în curs, da? Sau cei care obțin o eșalonare între 6 septembrie și 25 noiembrie, da? Deci în perioada asta, beneficiază și ei de această amnistie pentru accesoriile din graficul de eșalonare. Da? Deci pentru accesoriile din graficul de eșalonare în anumite condiții. O să vedem care sunt. Ei depun notificarea către organul fiscal, organul fiscal îi comunică un nou grafic de eșalonare prin care îi scoate afară din eșalonare acele accesorii care sunt acolo, da? Îi le amână la plată și îi comunică un nou grafic cu debitele rămase. El trebuie să achite acele debite rămase, plus o dobândă care, în caz că nu plătește la termen acele debite, da? Trebuie să achite și acea dobândă, nu e așa mare aia, oricum aia se restituie, deci se plătește, apoi după ce se încheie eșalonarea, îi se restituie și se anulează toate dobânzile și penalitățile din eșalonarea la plată. Da? O să vedem că detaliez puțin și mai încolo. Așa, deci debitorii care au în derulare eșalonări la plată clasică sau în formă simplificată. Deci poate fi eșalonarea ori clasică, ori în formă simplificată. Da? Ei pot depune notificarea. Notificarea este opțională, dar este bine să fie depusă. De ce? Pentru că după ce depunem această notificare, încep să se întâmple niște lucruri pe acolo prin ANAF. Da? Încep oamenii să lucreze pe acolo și să verifice tot felul de situații care ne prind bine. De ce zic asta? Odată că se amână și nu vor intra în stingere, da, acele accesorii din eșalonarea aia la plată până la 25 noiembrie 2024. Deci până la 25 noiembrie 2024 îmi dau pace, practic, chiar dacă nu le plătesc. Deci ele se amână până atunci, până la 25 noiembrie 2024, acele accesorii eșalonate la plată, inclusiv procentul de anulare din debitele pentru persoane fizice, de 25 sau 50%, că poți să am eșalonare în care o persoană fizică să aibă și debite și atunci ei intră și cu 25% din principal sau cu 50%, depinde de datoria pe care au. De asemenea, cum am zis, debitorul trebuie să achite doar ratele aferente debitelor rămase. Da? Deci el achită doar ce a rămas din eșalonare după ce primește nou grafic, da? Și dobânda datorată până la data stingerii integrale a celor debite. Da? Evident. Și obligațiile curente care se nasc după 1 septembrie până la 25 octombrie. Da? Deci celelalte așa, plus declarațiile fiscale depuse la zi. Da? Ok. În acest caz, cererea de anulare, da? Ce efecte va avea această cerere de anulare a obligațiilor bugetare după ce finalizează eșalonarea? Odată, accesoriile amânate la plată toate se anulează. Deci toate de accesoriile alea din decizia din graficul de eșalonare se anulează complet. Dobânzile pe care le-am plătit și am zis că trebuie să le plătim pentru nou grafic de eșalonare, mi se restituie, pentru că eu le achit, apoi mi se restituie. De asemenea, mi se anulează 50 sau 25% în cazul persoanelor fizice. Tot. Se anulează penalitățile de nedeclarare aferente debitelor așteptate la plată care au fost stabilite prin decizii de impunere. Atât procentul de 75% care mi s-a redus prin eșalonarea pe care am obținut-o, cât și 25% care trebuiau să le achit până la finalul eșalonării. Deci penalități de declarare 100%, integral. Sau penalități pentru pierderea eșalonării. Și astea mi se anulează. Deci toate astea de aici înșirate, toate se anulează dacă închei cu bine eșalonarea rămasă, da? În condițiile în care plătesc doar debitul rămas și o mică dobândă care mi se restituie.
Se întâmplă dacă nu se finalizează și anularea la plată și debitorul nu depune cereri de anulare până la 25 noiembrie 2024. Da? Deci eu intenționez, depun notificare, îmi comunică nou grafic, îmi scoate de acolo, mi le amână la plată acele accesorii și eu nu plătesc mai departe debitele respective. Atunci, organul fiscal ce face? O emite o decizie de pierdere a valabilității amânării la plată, mi le pune înapoi acele accesorii înapoi în graficul de eșalonare, dar mai mult decât atâta, eu am obligația ca în 30 de zile să solicit modificarea deciziei la eșalonare la plată, să-mi comunice din nou un grafic de eșalonare în care să mi le repun înapoi pe fișă. Mai mult decât atât, îmi zice că în 30 de zile mi le pune și la plată accesoriile astea. Deci eu trebuie să le și plătesc. Da? Deci pentru că el mi le-a amânat, acum mi le-a pus înapoi, dar în 30 de zile trebuie să le și plătesc. Dacă nu le plătesc, pierde eșalonarea la plată. Deci de aia e bine ca după depunerea notificării se transmite în 5 zile lucrătoare, o să vedem certificatul de atestare fiscală și acolo vedem exact ce sume avem de plată și de ce sume putem beneficia de anulare. Și facem un calcul, să vedem dacă ne merită. Avem de plată 10.000 de lei, beneficiem la anulare de 1.000 de lei. Păi merită să fac efortul ăsta? Nu merită, atunci las deoparte, da? Dar dacă eu am de plată 5.000 de lei și mi se anulează 50.000 de lei din dobânzi și penalități, atunci merită, nu? Deci de aia zic că notificarea prima dată trebuie depusă, foarte simplu, doar să vedem imediat notificarea respectivă cum se depune. Da? Bun. Așa cum am zis, la persoane fizice, ele pot, doar de pe CNP, da? Pot beneficia de anularea unui procent din debitele restante la 31 august 2024. Când mi se anulează 50% dacă am datorii mai mici de 5.000 de lei, mi se anulează 25% dacă am datorii mai mari de 5.000 de lei. Da? Eu plătesc doar diferența, 75% sau 50%. Și mi se anulează acel debit, da? 25 sau 50%, pe lângă 100% toate dobânzile și penalitățile pe care le-a generat acele datorii la 31 august 2024. Da? Ca și observație, cum a zis și Florin, nu intră sub incidența prevederilor ce vizează anularea obligației bugetare principale, obligațiile bugetare datorate de persoane fizice autorizate sau profesii liberale, da? Care sunt administrate pe cui? Da? Exemplificativ, TVA sau obligații rezultate ca și angajator, da? Dacă am declarația 112. Deci toate astea care sunt administrate pe cui nu intră. Da? Bun. Sau notarii, de exemplu, au taxa pe transferul bunurilor din patrimoniul personal, aia tot administrată pe cui. Da? Deci aia nu intră la 50%. Bun. Și schemă în timp, tot așa avem un principal, da? Generează niște accesorii, un procent de 25 sau 50% și el se poate anula pe lângă accesorii. Dacă în perioada 31 august până la depunerea cererii de anulare, dacă cumva mi se mai nasc niște datorii, dar la persoane fizice mai, da, e posibil să se și nască. E, atunci am depus toate declarațiile, depun cererea de anulare până în 25 noiembrie și mi se anulează 25% sau 50% din principal și dobânzi, penalități de orice fel, toate se anulează. Da? Bun. Pot să am situația acelor decizii de impunere care ANAF le trimite acum pentru anii 2019-2020. Așa cum am zis, plătesc ce am în acele decizii de impunere, da? Numai debitul și penalitățile și accesoriile toate mi se anulează dacă depun cererea de anulare în 90 de zile, da? Pentru că e o decizie de impunere, ca și la control fiscal. În 90 de zile de la comunicarea deciziei de impunere din oficiu sub sancțiunea de căderii. Da? Deci, da bine, nu aștept 90 zile, depun mai repede. Depinde când primesc decizia de impunere și trebuie să plătesc la acele termene pe care vi le-am spus. Dacă primesc decizia de impunere în intervalul 1-15 din lună, plătesc până 5-a lunii următoare. Dacă primesc decizia de impunere în intervalul 16-31 din lună, plătesc până în 20 a lunii următoare și mi se anulează acele accesorii. Ca și subvențiune în timp, avem un principal de la decizia de impunere din oficiu, avem accesoriile, depun cererea de anulare 90 de zile de la comunicarea deciziei, evident că plătesc ce am debitul principal și mi se anulează acele accesorii. Evident, vedeți, fără condițiile alea să am depuse declarațiile fiscale toate la zi, să am plătite obligațiile, da? Deci ca și la inspecție fiscală.
Bun, și acum să vedem puțin elementele de procedură a organelor fiscale. Ce fac ele după ce noi trimitem acea notificare sau cerere de anulare? Da? Dar în prima fază e bine să fie trimisă acea notificare, o să vedem de ce, v-am și zis, pentru că în cazul în care avem niște neclarități, de exemplu, nu avem o declarație depusă, da? Ei automat o să ne informeze. Vedeți că nu aveți depusă declarația respectivă, depuneți aia ca să îndeplinesc condițiile. Dacă depun direct cerere de anulare, da? Ei verifică automat îndeplinirea celor patru condiții de acolo. Una din ele, să zicem, o declarație nedepusă, îmi trimite direct decizie de respingere a cererii de anulare. Da? Și bine că eu pot să revin cu o cerere de anulare, dar termenul e scurt, până la 25 noiembrie. E mai bine întâi îmi trimit notificare și ei îmi zic exact ce condiții trebuie să îndeplinesc, ce sume am de plată, de ce sume pot beneficia prin acel certificat de atestare fiscală CAF, care îmi vine pe spațiu privat virtual. Ok. Cum am zis, notificarea, da? Este opțional să fie depusă de debitor, dar dacă e depusă, organul fiscal analizează evidența, în sensul că verifică dacă au fost depuse toate declarațiile fiscale, așa cum am zis. Dacă debitorul nu a depus toate declarațiile, organul fiscal informează debitorul cu privire la declarațiile nedepuse. În lipsa acestor declarații, nu se poate emite certificat de atestare fiscală, da? Cel CAF. Da? Iar organul fiscal emite înștiințare de respingere a notificării. Evident, el poate să revină cu altă notificare, dar pierde timp. Da? Să zic, astea zile pierdute și termen scurt până în 25 noiembrie. De asemenea, organul fiscal ce face? Pe fișa pe plătitor ați văzut că sunt tot felul de sume pe care le plătim în plus și rămân acolo agățate ani de zile, poate, și organul fiscal nu face nimic cu ele, nu le compensează. Deci ce ar trebui să facă asta din oficiu? E, acum cu ocazia asta o să facă treaba asta. Efectuează distribuiri, stingeri, inclusiv compensări cu eventuale sume plătite în plus sau virament eronate. Deci după ce face curățenie pe fișă acolo, după aceea am trimite un certificat de atestare fiscale în care îmi zice exact ceea ce am de plată, ceea ce se referă la 31 august 2024 și de ce sume pot să beneficiez la anulare. O să vedem cum arată certificatul ăsta de atestare fiscală. Ăsta mi-l trimite în 5 zile lucrătoare de la depunerea notificării. Acum, la început, au fost termenele, nu au respectat chiar 5 zile lucrătoare, dar acum, cât de cât, poate și-au mai pus la punct softurile și respectă acel termen. Dacă eventual sunt neconcordanțe între acel certificat comunicat de ANAF și evidența contabilă, da? Sau informațiile de sume de debitor, atunci organul fiscal se pune de acord cu debitorul și emite proces verbal de punere de acord și se emite un nou CAF. Da? Deci nicio problemă. Se emite un nou CAF și ăla e finalul. După care, organul fiscal emite o decizie de amânare la plata unor obligații bugetare. Deci acele accesorii, dobânzi, penalități pe care vreau să le anulez, mi se amână la plată în prima fază. Asta e prima etapă. Mi se amână la plată până la 25 noiembrie. Da? Ce se întâmplă prin această amânare la plată? Odată, se suspendă executarea silită. Deci, dacă sunt popriri pe aceste sume la bănci, așa, organul fiscal trimite automat ridicarea popririi pe acele sume. Da? Deci, astea nu se mai pot executa până la 25 noiembrie 2024. Nu se efectuează stingerea asupra acestor obligații. Dacă fac niște plăți voluntare între timp, nu mi se sting din aceste obligații, pentru că astea mi se vor anula. De ce să le scadă din ele, da? Efectiv, acele plăți voluntare se duc altundeva, sting alte datorii. Și nu sunt considerate obligații bugetare restante, acele dobânzi și penalități din amânate la plată, în cazul în care am o licitație. Îmi scot un certificat de atestare fiscală și zice să n-am datorii la bugetul statului. E, aceste dobânzi și penalități nu se consideră obligații bugetare restante pentru licitații. Da? Și atunci pot să particip la licitație. Deci de-aia e bine să depunem notificarea respectivă, obținem acel CAP, ni se comunică și acea decizie de amânare la plată a acestor accesorii. Deci am rămas cu pasul 6. Deci debitorul depune cerere de anulare a obligațiilor bugetare după ce îndeplinește condițiile descrise anterior, da? Și organul fiscal în cele din urmă emite decizie de anulare a celor dobânzi și penalități, dar deci după ce cererea a fost depusă în termen de până la 25 noiembrie 2024 sau 90 de zile de la comunicarea deciziei de impunere, în cazul impunerilor din oficiu sau în urma unui control fiscal, așa cum am văzut. Și sunt respectate, evident, toate condițiile anterioare, adică au depus toate declarațiile fiscale, are de plătite toate la zi, da? Deci toate astea trebuie
după ce se îndeplinesc condițiile astea, organul fiscal emite decizie de anulare a celor dobânzi și penalități de orice fel. Poate emite o decizie de respingere a cererii de anulare în cazul în care nu se respectă condițiile. Da? Concomitent, organul fiscal mai emite o decizie de pierdere a amânării la plată a celor obligații bugetare. De ce? Pentru că am trecut de la faza de amânare la plată la anulare. Da? Și atunci nu mai are sens amânarea la plată și trebuie decizie de pierdere. Că la noi așa, trebuie să facem decizie de la decizie și așa și să raportăm pe zero. Da? Deci decizia asta se trimite odată cu emiterea deciziei de anulare, da? Dar acea decizie de pierdere a amânării se mai trimite și în cazul în care la 25 noiembrie nu a fost depusă cerere de anulare. Deci, practic, am depus mai notificare, dar n-am finalizat toată procedura. Da? N-am depus cererea de anulare la sfârșit. Da? Sau dacă a fost depusă o astfel de cerere, dar care a fost respinsă prin decizie. Da? Se emite acea decizie. Da? Deși se încheie, practic, eșalonarea, amnistia asta la plată. Și organele administrativ-teritoriale pot aplica amnistia fiscală, dar nu by default. Deci nu sunt obligate de ordonanța asta cu amnistia fiscală, doar îi aplică opțional. Cum opțional? Păi printr-o hotărâre a Consiliului Local. Vorbim de acele impozite și taxe administrate la nivel local, la DITL-urile astea, Direcția Impozite Taxe Locale, impozit pe clădiri, impozit pe mijloace de transport, impozit pe taxe astea de taxe publicitare și așa mai departe, de toate astea. Și amenziile de la poliția locală, și astea intră. Da? Numai dacă Consiliul Local adoptă o hotărâre prin care hotărăsc ca să aplice ordonanța 107 și să acorde amnistie fiscală pentru aceste debite restante la 31 august 2024. În lipsa acestei hotărâri a Consiliului Local, nu se aplică. Da? Deci ei doar trebuie să dea o hotărâre a Consiliului Local. Prin acea hotărâre a Consiliului Local se aprobă inclusiv și procedura de acordare a acestor anulări a obligațiilor bugetare. Da? Bun. Și cum să vedem, știm că în prezent se desfășoară o campanie de anunțare a contribuabililor cu privire la beneficiile acestei amnistii fiscale, da? Până la 25 noiembrie 2024, ăsta e termenul limită, se anunță contribuabilii atât prin spațiu privat virtual, dacă au SPV, sau prin organul poștal, prin acel protocol cu poșta română, da? Prin factorii poștali, trimit acele scrisori de informare, notificările, cereri de anulare, niște plicuri chiar precompletate cu numele debitorului, cu destinatar, organul fiscal, și poșta le transmite mai departe către organul fiscal respectiv, pe puiul sau pe CNP-ul persoanei respective. Deci, documentul pe care trebuie să-l depunem în prima fază, așa cum am zis, este notificarea privind intenția de a beneficia de anularea unor obligații bugetare. Este acel formular D11, da, pe care îl găsim pe site-ul ANAF, la secțiunea declarații electronice, pe care îl și vizualizăm. Sperăm că se deschide. Da, deci e formularul D11. El are două secțiuni aici, cerere de anulare sau notificare. Da? În prima fază, ele sunt la fel, numai diferă titlul. Dar în prima fază noi depunem notificarea respectivă. Completăm nume, prenume, date de identificare, cod de identificare fiscală, CUI sau CNP, depinde pe ce sunt, domiciliu, da? Și aici la C, obiectul notificării, prezenta notificare, manifest intenția de a beneficia de anularea unor obligații bugetare, așa mai departe, cu mențiunea că înainte formularul era foarte stufos, aici la secțiunea C erau o grămadă de bife pe care trebuia să le pună debitorul dacă se încadrează în una din situațiile pe care le-am prezentat anterior. Dacă are declarație rectificativă, dacă a avut inspecție fiscală, dacă nu mai are debite și nu are numai accesorii, dacă are eșalonare. Și el habar n-avea unde se încadrează. Și atunci s-a renunțat la acele bife și organul fiscal verifică el după notificarea asta unde se încadrează exact, dacă beneficiază și de declarație rectificativă și de pentru inspecție fiscală și pentru eșalonare. Deci, oriunde se încadrează, în certificatul de atestare fiscală emis, el o să vadă exact ce sume are de plată. E mult mai simplu acum. Deci, practic, completez numai datele contribuabilului de domiciliu. Da? Mai departe, aici, la secțiunea D, cei care au un act administrativ, deci au o decizie de impunere în urma unei inspecții fiscale și ei au contestat-o,
și s-au dus în instanță și au cerut suspendarea executării acelei decizii de impunere și ei pot să beneficieze la amnistia fiscală, dar doar dacă renunță la efectele suspendării. Adică face o cerere la instanță prin care zice, măi, nu mai vreau să fie suspendată decizia de impunere. Atunci se dă o hotărâre judecătorească, o completează el aici și organul fiscal prin compartimentul juridic verifică decizia de impunere respectivă dacă s-a suspendat. Da? Și poate să beneficieze de anulări la plată la acele dobânzi și penalități din acea decizie de impunere. În cazul în care avem o hotărâre judecătorească pentru persoanele care s-a atras răspunderea potrivit legii, răspunderea solidară. El trebuie să completeze aici cuiu și denumirea firmei respective, da? Cu care răspunde el solidar. Da? Bun. Ce mai trebuie să bifeze contribuabil? Doar aici, una din situații. Nu datorez obligații bugetare de la procese penale sau pe legea evaziunii fiscale, sau datorez obligații de la procese penale sau legea evaziunii. Deci, 99% din contribuabili bifează aici și trimit declarația la ANAF, fără probleme, prin spațiu privat virtual, la secțiunea de punere declarații. Dacă datorează cumva obligații bugetare de la procese penale, da, el trebuie să bifeze aici dosar penal, scrie numărul dosarului penal, hotărâre penală, prejudicii. De ce? Pentru că automat după ce ajunge la ANAF acest formular, ei trimit serviciul juridic și ei verifică hotărârea penală respectivă cu care s-a constituit parte civilă ANAF-ul. Da? Și văd acolo ce sume sunt datorate. Și acele sume mi le comunică prin certificatul de atestare fiscală la secțiunea B1 sume pe care trebuie să le plătesc ca să beneficiez de anulare. Da? Deci ANAF face treaba asta pentru mine, eu n-am nicio treabă, doar să îi comunic exact în ce situație mă aflu. Dar, cum am zis, majoritatea, poate mult mai mulți decât majoritatea nu au asta și atunci bifează doar secțiunea asta și trimit acest formular. Da? Revenim aici la prezentare. Aici. Așa. Da. Deci, așa cum am zis, se depune prin SPV, prin spațiu privat virtual sau prin intermediul poștii române, da? Pentru cei care nu au SPV, sau la ghișeu, Ana. Sau prin poștă cu confirmare de primire. Deci, toate variantele astea e posibil să depunem această notificare. Da? Notificarea poate fi depusă și retrasă ulterior de debitor prin depunerea în acest sens a unei cereri la organul fiscal. Deci, poate să depună. Similar, exact la fel, e cererea de anulare a obligațiilor bugetare. Asta se depune ulterior, după ce am îndeplinit toate condițiile de care am menționat mai înainte, și până la 25 noiembrie 2024 sau 90 de zile de la comunicarea deciziei de impunere. Formularul este exact la fel, doar că în secțiunea aceea unde aleg tip document, aleg cerere de anulare. Și exact la fel. Se bifează acolo că nu datorez obligații de la procese penale și îi dau drumul. Tot pe spațiu privat virtual, prin intermediul poștii române sau poștă confirmare cu scrisoare recomandă confirmare de primire sau la ghișeu. Cererea de anulare poate fi retrasă de debitor oricând prin depunerea acestei cereri la organul fiscal. Dacă îmi retrag cererea, aia nu mai înseamnă că nu mai am posibilitatea să depun o nouă cerere, până la 25 noiembrie 2024. Bun. Mergem mai departe. Așa, și acum am zis, în 5 zile lucrătoare primim acest certificat de atestare fiscală. Unde vedem așa? La secțiunea B sunt obligațiile bugetare care trebuie achitate și cele care pot face obiectul anulării. El se împarte în B1 și B2. La B1 am sumele pe care trebuie să le achit, mi le detaliază aici în tabelul respectiv, da? Suma totală care se va achita, atâția lei. Îmi zice acolo, cere așa. La B2, sumele care pot face obiectul anulării, potrivit articolului respective, că am declarație rectificativă, că-s pe inspecție fiscală, că-s pe eșalonare, că-s cu debit la persoane fizică de 25 sau 50%, da? Acolo îmi comunică toate sume. Și văd, suma totală care se achită e atâta, de beneficiez de atâta. Și văd dacă merită să continui cu această amnistie fiscală sau nu. Da? Deci, acest certificat de atestare fiscală se trimite doar dacă am depus înainte notificarea despre care am vorbit mai înainte.
aici, ca și un flux informațional pentru aplicarea acestei amnistii fiscale. Deci, ce am vorbit până acum, făcut așa ca o schemă logică, ca efectiv etapele cum se desfășoară, e o schemă făcută de cei de la Ministerul Finanțelor, mi-a plăcut foarte mult, e foarte logică. Acum, imediat să o și. Oare se vede schema cum derulez? Da? Perfect. Deci, flux informațional pentru aplicarea amnistiei fiscale. Așa cum am zis, ANAF-ul extrage din lista tuturor debitorilor cei care înregistrează bugetar datorii la 31 august 2024. Și ce face? Trimite scrisori de informare, da? Cu toți am primit prin SPV sau prin poștă acele scrisori de informare privind beneficiile acestei amnistii fiscale. Se duce, debitorul are de ales. Depune notificare, da? Dacă depune notificare, așa cum am zis, organul fiscal verifică condițiile. Da? Dacă am depus toate declarațiile, operează stingeri, compensări, da? Dacă n-am depus vreo declarație, mă înștiințează că n-am depus acea declarație. Dacă debitorul nu depune toate declarațiile, organul fiscal comunică înștiințarea de respingere a notificării și el are posibilitatea să revină cu o nouă notificare după ce îndeplinește condițiile. În formularul respectiv, așa cum am zis acolo, dacă bifează că se află, are datorii dintr-un proces penal sau din prejudiciu cu evaziunea fiscală, da? Organul fiscal, cum am zis, solicită departamentului juridic să-i furnizeze informații cu privire la cele obligații bugetare, datorii cu care s-a constituit parte civilă în procesul respectiv sau prejudiciul respectiv, da? Ca să le identifice, să mi le comunice ulterior în 5 zile prin acel certificat de atestare fiscală. Dacă nu sunt de acord cu ce sume acolo, fac un proces verbal de punere de acord cu ANAF-ul și mi se comunică un nou certificat de atestare fiscală. După certificatul ăla de atestare fiscală, așa cum am zis, se comunică decizie de amânare la plată. Deci acele dobânzi și penalități mi se amână la plată. Ce înseamnă asta? Că aceste sume nu mai pot fi executate stilit, nu intră în stingere, pot să particip la licitații, foarte bine. Adresa asta ANAF-ul comunică inclusiv instituțiilor de credit, deci băncilor sau terților popriți. Da? După care urmează depunerea cererii de anulare. Verifică dacă debitorul a depus cereri de anulare până la 25 noiembrie 2024. Dacă a depus, verifică pe ce situație se încadrează. Dacă a stins toate obligațiile la 31 august 2024 până la depunerea cererii. Dacă da, mergem mai departe, verifică celelalte condiții. Dacă au stins datoriile la zi, adică ce s-a născut după 1 septembrie până la data de depunere cererii de anulare și dacă au depus toate declarațiile fiscale, exact cum am zis. Dacă îndeplinit toate aceste condiții, de mai sus, mai verifică dacă debitorul e persoană fizică. De ce? Pentru că dacă e persoană fizică, atunci se duce și pe debit. Da? Pe persoană fizică pe CNP, da? Debitul 25% sau 50%. Dacă nu e persoană fizică, atunci organul fiscal el a îndeplinit toate condițiile și emite decizie de anulare a unor obligații bugetare pentru accesurile respective. Da? Și debitorul a încheiat amnistia. Ok, bun. Dacă spre articolul 3 verifică dacă am declarație rectificativă cumva depusă, am plătit ce în declarația rectificativă, da? Îndeplinesc condițiile. La fel, organul fiscal verifică dacă am plătit la zi, am depus declarațiile fiscale, dacă sunt de persoană fizică, dacă nu, mi se anulează toate accesoriile. Dacă sunt pe articolul 4, adică am avut doar accesorii la 31 august 2024 și n-am avut debit deloc, da? Dacă da, verifică celelalte condiții, dacă am plătit la zi ce mai este de după 1 septembrie încoace, dacă am depus toate declarațiile fiscale, dacă sunt persoană fizică, dacă nu, emite decizie de anulare. Dacă sunt pe articolul 5, atunci, în cazul unui control fiscal, da? Dacă am plătit cei pe decizia de impunere, am depus cererea de anulare 90 de zile de la comunicarea deciziei. Vedeți că dau acesta merge după acele verificări. Da? Deci aici nu trebuie să îndeplinesc condiția aceea să am obligațiile la zi, să am depuse toate declarațiile fiscale. Merg direct aici pe da, verifică dacă e persoană fizică, dacă nu, se emite decizie de anulare și la revedere.
Dacă e persoană fizică, da, merge mai jos, verifică dacă debitul pe CNP este mai mic sau mai mare cu 5.000 de lei. Dacă e mai mic ca 5.000 de lei, atunci mi se anulează toate penalitățile, dobânzile, plus 50% din principal. În condiția, eu trebuie să plătesc 50% din principal. Dacă plătesc cumva mai mult, mi se restituie diferența. Dacă datoriile sunt mai mari de 5.000 de lei pe CNP, mi se anulează toate dobânzile, penalitățile și 25% din principal. Eu am obligat să plătesc doar 75% din el. Da? Și mi se anulează. Bun. Dacă n-am depus cerere de anulare până la 25 noiembrie 2024, așa cum am zis anterior, n-am depus cererea până la 25 noiembrie, practic, mi se emite o decizie de pierdere amânării la plata unor obligații bugetare. Da? Și practic nu mai pot beneficia de amnistie pentru că am depășit termenul, da, de 25 noiembrie. Da? Bun. Și cam asta e schema. Așa se întâmplă cu amnistia. Asta e fluxul. Da? Deci depun notificare, organul fiscal verifică, trimite CAF-ul, apoi eu am obligația să plătesc ce e acolo, depun cererea de anulare, organul fiscal verifică dacă îndeplinesc condițiile respective, dacă sunt persoană fizică, îmi anulează și din principal. Dacă îndeplinesc condițiile, emite decizie de anulare a obligațiilor principale. Dacă nu, se emite o decizie de pierdere a amânării la plata unor obligații bugetare și nu beneficiez de amnistie. Da? Bun. Deci dacă mă duc aici la fiecare din ele, nu îndeplinesc condițiile, n-am plătit până la 31 august, n-am plătit până la 31 august, n-am plătit până la 31, adică pentru datoriile de la 31 august, da? Până la data depunerii cererii de anulare. Da? Deci nu până la 31 august. Am obligația să plătesc acele debite până la data depunerii cererii de anulare. Nu îndeplinesc condițiile astea, îmi emite decizii de respingere a cererii de anulare a unor obligații bugetare. Bun. Și am posibilitatea aici, totuși, să mai depun încă o cerere de anulare, dar după ce îndeplinesc condițiile, pentru că sunt pe coloana cu da. Da? Deci am depus cerere până la 25 noiembrie, dar nu îndeplinesc condițiile. E, nu îndeplinesc condițiile, mi se respinge, dar am posibilitatea să revin cu o nouă cerere de anulare. Așa. Aici mai avem, așa, revenim la prezentare. Și anulării la plată. Tot așa, pe algoritmul ăsta logic, pe care l-am discutat anterior, pe etape. Acum să-l vedem cum arată în schemă, numai puțin, să-l vedem. Așa, cred că e asta. Așa, se vede și se derulează? Da? E ok? Da? Bun. Deci, acest flux e pentru eșalonarea la plată. Deci, așa cum am zis, dacă debitul are eșalonare clasică sau simplificată, nu se aplică pentru cei care au pe ordonanța 6 cu restructurarea obligațiilor bugetare. Da? Deci doar la eșalonare clasică sau simplificată. Tot așa, la început depunem notificare. Dacă am depus notificare, tot așa, organul fiscal verifică dacă am bifat acolo, că am datorii de la procese penale sau la prejudiciu. Da? Tot așa, pentru că serviciul juridic să verifice cu ce sumă s-a constituit parte civilă, ANAF-ul respectiv. Bun, după aceea, în termen de 5 zile, mi se emită certificat de atestare fiscală, CAF. Dacă nu sunt de acord, fac procedură de verbal de punere de acord și se emite un nou CAF. După asta, se emite o decizie de amânare a accesorilor. Adică ce face? Din eșalonarea la plată, organul fiscal scoate afară toate dobânzile și penalitățile și le amână la plată. Deci le scoate afară. Și mi se comunică un nou grafic de eșalonare în care am doar debitele și o dobândă care pe perioada rămasă de eșalonare. Aia trebuie să achit împreună cu debitele respective și acea dobândă mi se restituie la final, da? Plus toate accesoriile care mi s-au amânat la plată, așa cum am zis. Dacă debitorul depune cerere de anulare până la 25 noiembrie, da? Deci continuă cu procedura, dacă depune și verifică și a plătit 50% din principal sau 75% din debit, da? Atunci și a plătit și astea debitele din nou grafic de eșalonare cu dobânda aferentă, atunci organul fiscal merge pe latura da și emite decizie de finalizare a eșalonării la plată, deci
se emite și decizie, deci contribuabilul termină cu eșalonarea și, și decizie de anulare a penalităților toate și dobânzile, deci toate, inclusiv cele de nedeclarare 75%, plus aia 25% și dobânda pe care am plătit-o pe nou grafic, mi se restituie. Dacă nu îndeplinesc condițiile astea, evident că organele fiscale emite decizie de respingere a cererii de anulare a obligației bugetare, mai mult decât atâta îmi pune înapoi în graficul de eșalonare acele sume pe care mi le-am amânat la plată. Eu am obligația ca în 30 de zile să depun o cerere pentru modificarea deciziei de eșalonare, ca să-mi comunice nou grafic de eșalonare. Dacă fac treaba asta, atunci se emite decizia respectivă și se păstrează perioada de eșalonare și mă duc în continuare cu eșalonarea respectivă, cu tot cu sumele alea amânate la plată. Dacă nu fac treaba asta, organul fiscal emite înștiințare de plată a accesorilor repuse în sarcina debitorului, deci acele accesorii pe care el mi le-a scos afară inițial, mi le-a amânat, mi le pune înapoi și mi le dă și la plată. În 30 de zile trebuie să le plătesc, dacă nu, în caz contrar, se pierde eșalonarea respectivă. Da? Și cam ăsta e fluxul și în cazul eșalonării la plată. Bun. Revenim. Așa. Ok. E, dar legiuitorul nu a uitat și de persoanele juridice, da? E, aici nu a fost așa de darnic ca la persoane fizice 25-50%, aici la persoane juridice au zis că, hai, un 3% din impozitul pe profit sau din impozitul micro-întreprinderilor, dăm o bonificație, dar nu așa oricum, numai după ce îndeplinește condițiile și condițiile alea o să vedem că se verifică doar când depune ultima declarație pe anul 2024, care așa cum știm, ultima declarație e declarația 101 în cazul plătitorului impozit pe profit sau la micro trimestru 4, termenul este abia 25 iunie 2025. Deci după 25 iunie 2025, din oficiu, organul fiscal constată îndeplinirea condițiilor și va emite o decizie după expirarea acelui termen. Da? Și să vedem care sunt condițiile respective. Odată, să aibă depuse toate declarațiile conform vectorului fiscal. Deci nu informative, nu 394, nu SAFT, nu astea. Deci similar ca și la amnistia fiscală discutată anterior. Să aibă stinse integral și la termene prevăzute de lege impozitul pe profit sau impozitul pe venitul micro-întreprinderilor pentru anul 2024. Da? Deci să plătească la scadența de 25 a lunii, nu? Dacă o plătit în 27, gata, deja iese de aici, de la bonificația asta, și asta e amărât oricum. Să nu registreze nicio altă obligație fiscală bugetară restantă la termenul legal pentru depunerea declarațiilor la 25 iunie 2025. Da? Deci, cu alte cuvinte, la 25 iunie 2025 să nu am nicio datorie. Da? Deci, vă dați seama cât să se încadreze aici. Deci, să n-am nicio datorie la 25 iunie 2025, să fi plătit impozitul pe profit sau micro în timpul anului exact până în 25, de deci să nu întârzi cu el, da? Și să am depuse toate declarațiile. E, după îndeplinesc toate astea, așa cum am zis, organul fiscal emite o decizie din oficiu prin care mi se acordă această bonificație. E, dar nu, ce? La calculul bonificației se au în vedere următoarele. În situația în care contribuabilul redirecționează sume din impozit pe profit, acestea nu sunt luate în calcul la stabilirea bonificației. Cei care au impozit pe venitul micro-întreprinderilor, bonificația se aplică la impozitul datorat pe întreg anul fiscal 2024 prin însumarea impozitelor trimestriale. Da? Deci trimestru 1, 2, 3, 4, le adun, fac 3% și aia e suma. La micro-întreprinderile care trec la impozit pe profit în timpul anului 2024. Da? Ei aplică 3% la impozitul pe micro și 3% la impozitul pe profit. Da? Deci se cumulează. E, dar această bonificație nu se restituie, nu dau banii înapoi. Și se utilizează pentru compensarea cu obligații fiscale ale contribuabilului. Deci zice, dar lasă că dacă n-ai datorie o să ai, o să avem noi grijă să ai. Și se va compensa. Da? Această bonificație se aplică și în cazul plătitorilor de impozit pe profit care ajung la nivelul impozitului minim pe cifra de afaceri, acelei MCA. Da? Și lor li se aplică 3%. Da? Și această procedură de aplicare la referitoare aceste bonificații se aprobă prin ordin al MFP la propunerea președintelui ANAF în termen de 3-45 de zile de la data intrării în vigoare a ordonanței, adică 6 septembrie.
nu știu dacă a apărut până astăzi, dar vorba aia, de ce atâta grabă dacă numai în 25 iunie 2025, abia după aceea începe să analizezi organul fiscal dacă îndeplinești condițiile să-ți acorde amărâta asta de 3% de bonificație. Bun, deci cam asta a fost despre amnistia fiscală. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc succes în aplicarea amnistiei fiscale. Bun. Cred că totuși trebuie să facem o oarecare precizare. Deci să înțeleg că la bonificația asta Ia. este doar prin compensare. Nu pot să plătesc eu mai puțin ca firmă cu 3% din Nu, scoțiu nu, din nu, nu, impozitul nu, pe nu, profit, de nu, nu, exemplu. nu, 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 Că nu, nu. în Deci, principiu cam efectiv, eu așa funcționau. plătesc toată suma, pentru că eu am acolo niște scadențe, da? Plătesc toată suma ca să îndeplinesc condițiile și după aceea ei constată că am plătit, am depus toate declarațiile, dar astea zice, ok, îndeplinești condițiile, 3% nu se restituie, da? Ci se compensează cu alte datorii.